Calimera Repedia, bună dimineața, bine ne-am regăsit la cafea. O nouă zi aici în Atena. Astăzi vom pleca către Pireu, către Pirea. Vom arăta zona de litoral a orașului Atena și sper să vă placă. Sper să fie altceva decât zona asta centrală, pentru că, așa cum știți, orașul Atena e împărțit din două părți. Atena, provința Atina, cum spun ei, și Atiki, cum spun ei, și Pirea. Deci astăzi vom prezenta zona de litoral, zona așa zis turistică, să vedem, sper să arate altfel decât zona asta centrală. Un adevărat casă studiu, cum a reușit orașul ăsta să ajungă așa. M-am spus că am locuit în acest oraș acum 30 de ani și mi-aduc foarte bine aminte situația care era atunci. Guvernele socialiste de stânga cu cele de dreapta alternau, un fel de PNL și PSD, aceeași mizerie ca la noi în România. Se împrumutau în draci, aveau proiecte stil stadioane în pantă și alte iureli, deci fără niciun folos, banii se furau, se mâncau. Nu fac nicio aluzie, dar e un studiu, e un caz oricum foarte asemănător cu, nu știu, o țară care... Deci mi-aduce aminte, cazul ăsta mi-aduce aminte de o țară. Și sperăm că nu o să fie așa. Deci capitala europeană care în 30 de ani a reușit să regreseze. Deci, în afară de o gară care s-a făcut aici, o stație de metro aici în centru cumva, credeți-mă că nu văd nimic schimbat în bine, totul este în rău. E o rușine extraordinară. Ieri am fost șocat pur și simplu să văd. Deci pentru cei care cunosc Atena și o știu de ani de zile, Platia Vatis, Platia Victoria, care Platia Victoria era, Doamne, ce era acolo, numai lume bună. Deci a ajuns o ghenă de gunoi, a ajuns Zombieland, Platia Vatis, Aharnon, Odos Aharnon, care știți că era plin, magazine, este jumătate, sunt 3 sferturi închis. Centrul orașului, Monastirachi, sunt pe jumătate închise, clădiri părăsite, în fine. Sper să nu fie cazul acesta și la noi în România. Ăsta este centrul orașului, exact buricul târgului, exact buricul târgului, pentru cei care cunoașteți Omonia. Platia Omonia, asta este o fântână arteziană, acolo și restul înconjurată de o căluză cam obosită. Așa arată o stație de metrou, aici în Omonia, e destul de curățică, nu... Deci aici chiar asta este bine, e curat, aranjat totul pochet, destul de frumos. Un bilet pe o zi, nu știu, e 4 euro, nu mai știu cât am luat ieri unul, dar nu mai țin minte, ca să vă spun sincer. Să iau unul pentru 24. Olympiacos Pireu, Olympiacos Pirea, stadionul e nou. Când am fost eu aici nu era stadionul acesta. Se află în Faliro. Au câștigat cupă și ei cupe europene, Conference League-ul parcă acum 2 ani sau. Și dacă aveam peste tot în Atena, aveam Tira de Catria, adică poarta 13. Aici avem Tira Efta, poarta 7. Așa sunt aici în Grecia, deci cunoscute brigăzile ultra, peluzele după poartă, după numărul porții la care se intră, deci în spatele porții unde stau. Și hai să vă arăt puțin din oraș. Parcul Olimpic acolo în partea cealaltă, nu știu cât de bine se vede de stație. Știți că a avut și o olimpiadă loc aici în 2004, am impresia. Oricum atunci că am dus pe ei în cap. Și ce frumos se vede orașul în partea aceea. E total și total diferit față de ceea ce am văzut în Atena, în centrul orașului. Aici e totul nou, construit, apare mult mai îngrijit orașul, pentru că la început au fost două orașe separate, ei și acum le consideră la fel, Pirea și Atena. Și haide să trec și eu strada. De asta vă spuneam, nu știu ce, sala de sport acolo, nu știu exact ce.
Ăsta tot al Olympiacos, joacă ei basketul acolo. Irinike Filias, parcă se numește. Se numea, nu știu acum, stadionul vechi, așa îi spunea, Irinike Filias. Pacea și prietenie. Și ăsta este orașul Atena. Încerc să-mi continui călătoria către mare, o să merg înapoi la metrou. Încerc să-mi continui călătoria către Pireu și o să vă rămân mult mai multe de acolo. Și arată gara de aici din Pireu. Pare mai degrabă o clădire britanică sau o hală, știu eu ce apare. Trenurile cu aceleași fel de grafiti, toate, nu există vagon de metrou să nu fie scris cu grafiti. E mai mult decât, mă gândeam că australienii sunt pe primul loc, dar grecii întreg și America întreg și orice cred în materie de grafiti. Și hai să facem 2-3 pași pe aici prin Pireu. Am spus vlogurile și cel de ieri și cel de astăzi o să fie mai mult vloguri turistice. Nici nu prea am chef prea mult de discutat anumite subiecte. O să discut pe parcurs, bineînțeles că mereu am făcut treaba asta. Și chiar în fața gării avem portul Pireu, vapoarele de croazieră. De aici se pleacă către Criti, Kerchira, Paros, Antiparos, Sandorini, Mitilini, Mykonos, Cyclades, Dodecanisia. Mă rog, Grecia e foarte frumoasă ca țară, mai ales insulele sunt ceva extraordinar. V-am spus, nu pot eu să vă spun să vizitați sau nu vizitați, probabil că mulți dintre voi ați vizitat deja Grecia, ați văzut aceste minunății, aceste insule. Eu am încercat să vă prezint orașul Atena pentru moment și încerc să fac 2-3 pași pe aici prin Pireu, să vă arăt Pireul. Pare oricum un oraș animat, plin de viață, nu e Atena care apărea zombie la țara nimănui. Părea un oraș plin de zombie. Aici cel puțin se vede că avem viață, se mișcă, e plin de lume și la cafenele și la restaurante. Hai să fac 2-3 pași. Continuare prin Pireu. Față de Atena, care e un oraș mort, cel puțin Pireul apare animat, apare plin de viață, plin de oameni. Și simți că trăiești, nu e nici plin de grafiti, nu vezi nici atâția geanchiști, atâția homeless și atâția boschetari, dar fețe dubioase care le vezi în orașul Atena. Aici avem Emboriu de Mihanicon, acolo Pireus, avem clădiri guvernamentale aici în față, care măcar nu sunt scrise, nu sunt pline de grafiti. Avem și aici, dar mai puțin, vedeți. Și obloanele și astea, fațadele barurilor, restaurantelor nu seamănă cu cele din Atena. Să încercăm să facem câțiva pași în acest oraș, pentru că am spus și mai înainte, Pireul e un oraș în sine, a fost la origini, au fost două orașe diferite, cu timpul s-au unit, Atena și Pireul, și mai multe tarabe aici și mai multe astea de suveniruri decât sunt în Monastirachi, care v-am spus era cea mai mare piață de aici din Atena, găseai de toate acolo. Nici aici nu e să zici că, de exemplu, aceste hoteluri ar fi cine știe, ar arăta cine știe ce de îngrijit sau, bine, oricum mult mai bine decât în Atena și nu mai miroase cum mirosea în Atena, pișat. Deci Atena îți rupe nasul, mirosea pișat pe străduțele alea, în centru de mori. Muri. Sunt și aici, văd, mai sunt și aici închise, dar oricum mult mai multă viață, mult mai multă viață. Și cum nouă, mie cel puțin în general îmi plac orașele pline de viață, m-am gândit să fac 2 pași, caut mai târziu să stau să mănânc, o să încerc mai târziu să ajung, mai vă arăt câteva cartiere, Nichia, eventual Corydalo, ale orașului Atena. Fac parte din Pirea, de fapt, nu fac parte
din Atena. Sunt undeva la jumătate între ele. Sunt și aici clădiri din astea dezafectate, văd, dar cel puțin sunt închise. Gard solid. Nu știu, dar se pare așa că timpul ar fi oprit undeva în loc. Se pare că nimeni nu se grăbește, nimeni nu face nimic. Deci pare că toată lumea, și chiar și cei care sunt locali și care se duc, știu eu, cu treburi la muncă, la astea, se pare că nici ei nu se grăbesc. Deci Pireu, locul unde timpul s-a oprit în loc, unde nimeni nu se grăbește, unde toată lumea pare să aștepte nu știu ceva, dar nu știu ce așteaptă. Ca infrastructură, nu vă speriați că nici aici nu e cine știe ce, avem și aici trotuare sparte, garduri căzute, avem și aici clădiri dezafectate. Schimb, e mult mai multă curățenie decât, pare mult mai curat decât orașul Atena, propriu-zis, decât centrul Atenei. Și încă n-am reușit să văd pe aia dormind pe stradă. Probabil că sunt și aici pe undeva, dar nu știu exact unde. Deci, vlogul de astăzi o să încerc să iau orașul acesta la pas și să vi-l prezint și vouă. A fost o experiență destul de frumoasă. Zilele astea, astăzi e ultima zi aici, v-am spus. Am încercat mai mult să mă regăsesc pe mine însumi. Am niște probleme ale mele cu viața, așa, am fost puțin certat cu viața. Nu cad eu, nu intru în depresii, la mine e greu, dar ca orice om. Și v-am spus, am făcut vlogurile astea, poate mai mult și mai mult să mă exteriorizez și eu. A, uite și acolo un alt hotel, fost hotel odată, Paragină. Nu știu, nu pot să-mi dau seama, e zona Pirea. Oricum am înțeles că aici chinezii au luat tot. Chinezii au acaparat cam tot ce se poate acapara. Așa am înțeles la cineva. Am întâlnit cu un prieten al meu ieri și locuiește de ani de zile în Atena. Mi-a mai explicat el una alta. Am venit în Grecia cam în aceeași perioadă când am venit și eu. Numai că el a rămas aici. Eu, viața m-a purtat pe alte căi. M-a dus în altă parte. Încă n-am reușit să dau de ceva care să mă dea pe spate aici în Pireu, Pirea. O să... Nu știu, e un oraș care... Un oraș, o zonă, cel puțin centrul aici, centrul acestei zone, al Pireului. Vă spun sincer că dacă veniți, faceți greșeala, nu o să aveți ce vedea, deci nu v-aș recomanda de nicio culoare. E ceva amorf, așa, fără viață, fără nimic. Nu e nimic ceva interesant, n-am văzut nimic până acum. Cer să mă îndrept către plaje, să văd cum e. Știu că e o plajă aici în Pireu, dacă mi-aduc bine aminte, o să pun pe navigator și o să încerc să merg acolo, să văd acolo ce e zona de plaje, dacă e ceva, dar v-am spus în rest, chiar nimic, n-ai ce să vezi aici. Ești undeva la țară, la mine la Bălcești. Eu mă simt mai bine acolo decât mă simt mai bine acolo decât aici. Am spus eu că n-are zonele alea horror, dar și Pireu, în zone industriale care sunt închise. Nu știu, v-am spus, timpul a oprit în loc. Acum 30 de ani era viață, era mult mai bine. Acum, din păcate, nu știu, pare că e dezastru, se îndreaptă spre dezastru, nu știu spre ce se îndreaptă. Străzile și tot. Ne-a lăsat și Pireul un gust oarecum amar. Ce trotuar am pe aici. Deși și Pireul m-a lăsat tot un gust amar. Să încerc să merg la plajă, să vedem dacă e ceva în zona de litoral. Poate că acolo, cât de cât în rest. Acum n-aveți ce vedea nici aici. Avem și o catedrală foarte frumoasă aici, Sfânta Treime, Aghia Triada. Intru și eu să fac o rugăciune. Vă prezint așa cum arată orașul. Spus că mă îndrept
către plajă. Oricum se prezintă mult mai bine decât centrul Atenei. Mult mai bine. Văd curățenie, oricum e. Sunt și aici închise. Găsești magazine sau găsești baruri închise, sau mă rog, spații comerciale de închiriat, de vândut, dar mult mai bine se prezintă decât restul Atenei. Se vede că e zona turistică. Sunt și aici zone și zone. În Pireu, unde a fost înainte, unde a fost la trecut. Deci acum și o jumătate de oră era chiar horror acolo, dar în general, ca o notă, se prezintă bine. Nu e nici pe departe un Melbourne sau nici măcar un Sydney sau știu eu, alte orașe europene, nici pe departe. Atena e un oraș rămas în urmă, dar așa ca atracție, ca astea mea, ca să bifez acolo, se merită bifat. Dau de un bulevard de aici mai răsărit așa. E mult mai șmecher decât restul Atenei. Nu vezi grafiti aia peste tot. Aici da, aici seamănă cu ceea ce știam eu. Seamănă cu Atena aia, cu Grecia pe care o știam eu, pe care o cunoșteam. Totuși puțin neglijat, așa, dar oricum. Aici avem. Ce frumos avem aici, zona asta. Sper să se audă bine, n-am mai folosit microfonul, pentru că am uitat să încarc lavaliera aseară și nu aveam baterie. Și frumoase localurile astea aici. Și animate, vezi oameni, vezi lume, mănâncă, lumea privește micul dejun. Deci e chiar frumos aici. Și te simți bine, o atmosferă extraordinar de frumoasă și de plăcută. Deci aici chiar se merită să vii, nu sunt nici prețurile exagerate. Deci nici prețurile nu sunt atât de mari, să ne speriem. Fac 2-3 pași pe aici, așa. Vă familiarizez și pe voi cu... Am încercat, ați văzut și în vlogul de astăzi, să vă arăt și zona. Deci viața, cum trăiesc oamenii aici. V-am arătat și un stadion, am încercat să vă arăt și o stație de metrou. Am încercat să vă arăt și o zonă de asta populată cu restaurante, cu baruri, plati, se numește aici piață. Piațeta în Italia, aici se numesc plati. Platia, mă rog, în fiecare denumire. Ne aflăm oarecum în centrul civic al Pireului. Ne arată navigatorul, nu știu exact, navigatorul mi arată undeva că ar fi teatru aici aproape. Deci după asta încerc să îmi dau seama că ăsta zi că suntem în zona centrală. Chiar, scuzați, ascultam două doamne, vorbeau în limba greacă, spuneau că una dintre ele s-a furat portofelul acum câteva zile. Deci mai sunt hoți totuși aici, înseamnă că mai au ce fura. N-au furat chiar tot, mai sunt bani. Ce e bine aici în Pireu față de Atena, vedeți spatele meu foarte multă vegetație și ceea ce vedeți, arborii ăștia care vedeți, sunt portocali. Sunt portocali. În cazul în care o să veniți în Grecia să vizitați Grecia, vă dau un sfat: nu încercați să mâncați portocalele din pom, pentru că o să aveți o surpriză foarte mare. Eu mi-aduc aminte, prima dată când am venit în această țară, am mâncat și eu o portocală și, din păcate, pentru că nu sunt altoite și au un gust foarte, foarte rău. Uite ce, ia uite aici ăsta, ce piațetă de asta șmecheră. 2 secunde, să întorc camera. Peste tot, vedeți ce vă spuneam și când am fost lângă stadion acolo, Tira de Catria, Pasalimani, Tira Efta, pardon, Tira de Catria e ăștia, sunt ai lui Panathinaikos. Tira Efta, Acab, țineți minte la Melbourne, pentru cei care ați urmărit
vlogurile mele. Și acolo scriu Olympiacos, Tira EFTA. Spus e gruparea ultras a lor, gruparea suporturilor, Tira EFTA, poarta 7, cei de la Panathinaikos sau Tira Decatria, mi se pare mie, și cei de la PAOK, parcă Tira Pendes, ceva de genul, mai rețin de aici, ca și grupări ultras, deci Panathinaikos, este Panathinaikos, AEK și Olympiacos, 3 echipe mari aici în Atena. La Saloniki avem Aris și PAOK Saloniki și în alte părți, nu, mai e la Saloniki Ionikos, cu istorie așa cât de cât. Cred că ieșim puțin din zona centrală. E frumos și pe aici. Vegetația. Mie îmi place, ce să. Și arată străduțele Atenei, în general. Casele înghesuite, una în alta, stil bloc. Foarte încăpătoare, apartamentele, casele în general. Așa stau bine, ca și locuințe. Lux în case, deci nu compar cu alea din Anglia, de exemplu, unde locuiesc. Alea nu, bine, alea nu sunt case. Avem acolo în față portul turistic, iahturile, să vi le arăt imediat. Asta fac eu pentru cei care mă știți, în fiecare oraș, în fiecare țară, iau așa pe jos, îmi fac un traseu și zilnic merg 10-15 km. De asta spuneam de multe ori că poate mi s-a și luat pentru filmat. Așa iau și un autobuz și merg unde trebuie, nu trebuie să mai filmez neapărat. Înțelegeți? Dar am zis că totuși să merg până la cap cu treaba asta, cu ce am început. Oricum, până după ce o să fac America, atunci o să vină timpul să trag linie să văd ce am făcut. După ruta 66. Sunt iahturi, e și lume bogată. Nu uitați că Grecia l-a dat cândva pe cel mai bogat om al omenirii, al planetei, pe Aristoteles Onassis. Pentru cei mai în vârstă, poate vă spune ceva acest nume. Frumoasă zona și mai ales că este plină de localuri, de restaurante, de baruri. Aici pe... Asta nu e Pasalimani, mi se pare mie. Nu mai știu. Deci Pasalimani, Limani înseamnă port. Portul Pașei. Cred că Pasalimani e aici, nu știu exact ce să vă spun. Nu mai mi-aduc nicio aminte de ani și ani de zile de când am mai fost pe aici. Mai veneam pe aici, mai mâncat cât un garidaki, cât un pește, cât o caracatiță. E frumos. Unde e frumos, e frumos. Am spus, alternează zonele astea mai frumoase cu mai urâte. Asta e toată Atena, ați văzut. Sunt zonele turistice, Acropolis, Sintagma, mai știu eu ce mai e pe acolo. Și zonele alte urâte, în centrul orașului aici. Și în Pireu, ați văzut, sunt zone și zone mai frumoase, zone mai urâte. Palmierii ăștia, mă, am eu așa ceva cu palmierii ăștia, m-am spus, peste tot. De asta îmi plac orașele unde sunt palmieri ăștia. Au fost și la Sydney, și în Singapore, și în LA, și, mă rog, peste tot. Ce frumos poate să vadă marea de aici. Asta e zona de litoral, zona de plajă. Știam că plaja de aici din Pireu arată cam așa, nu e cine știe ce. Bondi Beach. Am fost curând, o altă plajă cerebră. Ies să încerc să cobor și uite că avem și pescărușii. Să încerc să cobor și eu pe aici. Cobor jos la plajă. Să fac cunoștință și cu marea. Am văzut și Pacificul. Hai să vedem și Marea Egee sau Mediterană. Ce asta? Nu, Mesoghiu. Nici nu știu ce e, Egee, cred.
Uite, mă înșală, am un lapsus acum, mă înșală memoria. Ce frumos se vede. Stau așa de multe ori și fac și o recapitulări de câte și de câte ori, pe unde am mai umblat și pe unde am mai fost. Rămân cu amintirile, amintiri frumoase, amintiri plăcute. Astea nu poate să mi le ia nimeni niciodată, indiferent. În viață poți să pierzi tot. Tot, absolut. Am mai spus de atâtea ori și eu am pierdut viața mea. Am rămas în pula goală pe stradă, nu odată, de enori. Și când ai tărie de caracter, știi, poți să treci peste toate. Te descurci, adică, na, ți-e mult mai ușor. Dar lucrurile astea, v-am spus, astea care, ceea ce văd eu pe aici, astea nu pot să mi le ia nimeni. Nimeni absolut. Terenul de mini-fotbal aici. Hai să vedem marea. Că e lumea la plajă. Nu atât de mult pe cât m-aș fi așteptat totuși, dar sunt. Doamnele la plajă. Bine te simți cu briza asta a mării. Da, v-am prezentat, am încercat să vă prezint o plajă, v-am spus, sunt plaje și mai multe, sunt mai frumoase, care mi-aduc eu aminte de ele în Glifada sau în Vulani, nu mai țin minte exact, dar nu o să mai ajung astăzi acolo. Hai să vă mai arăt o dată plaja. Și orașul sus acolo. O să încerc să vizitez câteva locuri, o zonă Nichia, unde am locuit eu, Nichia și Corydalo. Să vedem cu ce o să ajung de aici. Și o să încerc să mănânc, să mănânc eu totuși pe aici, pe undeva, dacă cât o să coste mâncarea. Mult așa nu are. Ce să coste, mănânc și eu ceva și o să plec după aceea. Zonele astea turistice cu cele mai puțin turistice alternează. Bine, eu totdeauna o iau așa printre străduțe, printre astea, unde am mers. Iau pulsul, văd viața cum este. Spuneam și mai înainte, v-am arătat câteva străduțe. Astea sunt străzile, din păcate. De asta spun de orașul ăsta, că nu. O parte de infrastructură lasă încă de dorit. Și dați așa arată. Nu e singurul oraș din Europa care arată de dorit pe partea asta. Nu suntem în China, așa că nu avem pretenții. Problema este, uite, casele astea dezafectate. Astea nu erau înainte, nu știu ce să... Casele astea, foarte multe case dezafectate. Nici măcar nu se dărâmă, să zici că se construiește ceva. Ca și aici, în partea asta. Că aici e problemă cu străzile. A, uitați ce stradă. De omul cu baia de jos. Și aici la fel văd că e loc viran, nu se construiește nimic. Suntem tot pe străduțele astea întortocheate ale Atenei. Pirea, de fapt. Așa se trăiește în Pireu, Atena, urci și covori. Și aici am intrat iar și în zona aceea centrală, cu vegetație, cu arbori. Da, am spus totuși, îmi fac datoria față de voi, merg în continuare cu vlogurile, cu filmările și
Sper să fie bine și sper să vă placă, sper să mă urmăriți. Deci, încă o dată, nu uitați like, share și subscribe. Vă rog frumos, toată lumea. Toată lumea. Acolo avem Dimotico Teatru, Teatrul Popular, Pirea și aceasta este platia, piațeta acestui teatru. Cu ocazia asta poate că ar trebui să mănânc și eu. La plajă nu era restaurant, v-am spus că o să mănânc acolo, dar nefiind restaurant, poate că găsesc să mănânc pe undeva pe aici, într-un restaurant, știu eu. Sau că am făcut și ora prânzului și o să merg într-un alt cartier, Coridalo. O să vă explic și de ce. Și probabil că am spus o să închei acest vlog acolo. O să fie un vlog mai scurtuț așa astăzi. Nu știu cât de mult o să vă placă, pentru că am spus am o problemă așa. Și mă rog, în fine, o să caut să mănânc și eu ceva aici, după aceea vom merge la Coridalo. Nu văd nici aici restaurante, numai baruri și cafenele. Chiar nu am chef acum să beau nicio cafea, nici să mănânc sandwich. Mi-era foame, aș fi vrut să mănânc, aș fi vrut să mănânc ceva. Haideți să caut în altă parte. Da, din păcate n-am găsit niciun restaurant, sunt numai cafenele, eventual sandwich-uri, dar chiar nu am chef să mănânc un sandwich. Cobor la metrou, am spus să merg la Coridalo. Încă o dată scuze pentru calitate sau ceva pe ziua de astăzi, dacă nu o să vă placă, dar v-am spus, înțelegeți-mă și pe mine când e de înțeles, cum și eu vă înțeleg pe dumneavoastră de multe ori. Pe voi, pardon, că iarăși sunt așa formal. Și ia să vedem și camera asta joacă peste toată, să văd și gara asta, stația asta de tren cum arată, Pirea. Apare destul de curată. Nu știu calitatea sunetului cum să fie astăzi, pentru că v-am spus, din păcate nu am folosit lavaliera, nu am folosit microfonul, cu toate că ar trebui să audă foarte bine. O căldură mare de tot. Stația de metrou apare extraordinar de bine aici, de frumos, de curată. Deci chiar apare bine de tot. Am mai văzut genul ăsta așa la Rio, într-o stație de metrou, undeva pe la Ipanema, parcă. Nu mai țin minte. Frumos metroul aici. Se vede că e pus la punct, întreținut, curat. Nici o comparație cu cel de la New York. Deci tot am putut să găsesc ceva mai horror decât metroul din New York. Nu, e destul de frumos. Haideți că e chiar frumos aici, chiar îmi place. Arată bine. Deci, un punct foarte ceva bun pentru Grecia și pentru Pireu. Am coborât în Nichia. Din păcate, atunci, după ce am oprit filmarea, a venit security-ul la stația acolo în Pireu și mi-a atras atenția că nu am voie să filmez. O doamnă drăguță, am vorbit cu dânsa, dacă știu limba greacă, m-a înțeles, nu a zis nimic, mi-a spus că totuși că nu am voie să filmez și să delete video, să-l cancelez, să-l șterg. Nu, bineînțeles că l-am șters. Și ce să am mers cu linia albastră foarte frumos, se vede că metroul e nou și deci foarte curat. Și am oprit puțin în Nichia. Am stat în cartierul ăsta, am locuit când am venit prima dată, de asta s-a întâmplat și l-am găsit. Am văzut pe harta metroului. Orice caz, platia asta iarăși mi-aduc aminte de ea, arăta extraordinar de bine. Și acolo văd la parter, spațiu comercial și închis acolo. Mă rog. Și aici apare totul așa neîngrijit. Era șmecheră platia asta, țin minte, era șmecheră aici. Nu știu, era un monument aici. Nemții omorâseră grecii, au executat aici ceva de genul ăsta, timpul războiului. Și
Mai țin minte, pe aici undeva trebuie să fie. Da seama, ani și ani de zile, nu mai mi-aduc nicio bine așa aminte. Mâncam pe aici, era un ăsta unde mâncam eu, un restaurant bun, șmecher, da seama că nu mai după atâția ani, după 30 de ani, de unde să mai fie. Și totuși să caut un restaurant pe aici, trebuie să găsesc, sunt de-astea locale, unde sunt și mult mai ieftine, chiar văd unul. Văd un restaurant mai în față. Biserici foarte sunt, v-am spus, grecii sunt foarte credincioși, sunt creștini ortodoxi ca și noi. Religia are un rol foarte mare aici în Grecia. Nu vorbesc cu păcat, dar să nu fie și ăsta unul dintre motivele pentru care și ei au fost puși în genunchi, pentru că, vedeți, nu știu, la nivel mondial, toată lumea are ceva cu ortodoxia, noi ortodoxi în general. Știu că am promis că nu mai fac remarci din astea politice, dar cam așa este. Și acum nici să nu spun adevărul nu pot. Pentru că, domnule, nu spune adevărul că nu mai devii viral sau să fiu oprit. Sau... Asta este, spunem adevărul, că adevărul trebuie să fie aflat de toată lumea. La restaurantul ăsta aici ce am să mănânc și ia să văd dacă se poate mânca. E restaurant sau e cafenea? Acolo văd o cafenea. Nici aici, e tot cafenea, cred. Mai mult. Bă, da, unde mănânc și eu? Să găsesc un restaurant, numai cafenele din astea. Și... Dacă era să mă calce și mașina, o zonă locală, nu e turistică, aici nu sunt nave, nimic de văzut turistic în zona asta. Oricum, curată față de centrul orașului, e șmecherie aici. E marfă. Ce să caut un restaurant, să mănânc ceva și după aceea o să merg la Corydalo. Mă opresc din filmare că trebuie să întreb și eu pe cineva de un restaurant aici în zonă. Și frizerii. Eu ziceam de ieri, am zis că mă tund și n-am mai ajuns să mă mai tund, să mă mai bărberesc de fapt, ce să tund. O frizerie aici. Ei, și am ajuns aici unde mi-am trăit adolescența. Nichia Kratikonosokomio, Spitalul General de Stat, așa se numește, mamă, și aici cum era de frumos în portocalele, ce v-am spus, pe jos, nu sunt bune de mâncat. Era frumos, era îngrijit aici. E o cafenea, dacă mi-aduc aminte. Vă dați seama și pe mine ce emoție după 30 de ani să ajungi în niște zone așa care, mă rog, să aduce aminte de ele, indiferent cum ar fi, indiferent ce ar fi, ce n-ar fi, trebuie să aduce aminte de ele. Știu că era un restaurant peste stradă, da seama, de 30 de ani s-au schimbat toate pe aici. Spitalul a rămas la fel, ăsta este. Nichia Kratikonosokomio, Nichia Pirea. Și cafeneaua văd, da, cafeneaua e acolo. Acolo e, de când o știu eu, cafeneaua aia. Podețul ăsta nu era, s-a făcut acum. Baraca asta nu era pe aici, nu știu ce e cu ea. Aici erau taxiuri, mamă, nu mai e niciun taxiuri. Era plin de taxiuri înainte. Podețul ăsta nu-l țin minte, nu cred că era. Și era o cafenea, mai mâncam câte un sandwich aici. Asta de aici, asta era. S-a modificat și asta, că nu era așa. Era o bărăcuță așa, cu o terasă mică. Și peripterul ăla acolo, ăla îl țin minte. Iarăși, peripterele sunt chioșcurile astea de ziare și de mărunțișuri. Ăsta îl țin minte, era aici de când îl știu eu, de când am venit eu. În 96, în 91, pardon. 91 ianuarie am ajuns aici. Aici stăteau am ajuns la niște băieți care erau de la mine și am tras și eu la ei. Erau veniseră mai înainte, imediat după Revoluție veniți aici în Grecia. Și acolo erau niște restaurante. Ia să încerc să
Mi-aduc aminte de adolescență. Și chioșcul ăsta de aici de care vă spuneam. Luam apă, luam înghețată. Sunai la telefoane atunci, nu erau telefoanele mobile și veneai aici și sunai, aveau telefoane de alea cu fise și sunai de aici. Așa erau vremurile și sunam ori de la alea mobile, după aceea nu erau nici cartelele de telefon, erau tot cu fise la început și după aceea au început să bage de alea cumpăram cartele din alea și sunam de la telefonul public acasă. Nu erau telefoane mobile atunci. Ce mi-aduc aminte. Și eu am stat undeva în jos pe bulevardul ăla acolo în dreapta, unde e becul ăsta. Becul nu mai țin minte dacă era. Dați seama, 30 de ani, o viață de om. Sunt și emoționat așa. Am spus că am venit aici să mă regăsesc, să regăsesc trecutul. Să mai plec de aici în alt loc, care iarăși are importanță foarte mare în viața mea. Am spus, nu e reality show, nu-mi povestesc viața, da, acolo jos și pe strada asta și se numea Odos Beloiani, strada Beloiani, dacă mi-aduc aminte. Uite mă, ăștia tot sub Ghiro aici, mă, frate. Ghiro e de mult aici. Ia să intru eu aici pe strada asta să vă arăt. Acolo, peste stradă. M-a pus să mănânc și eu un Ghiro, Tirino, la pume, repedia, chiar mi-era foame. Dacă aminte aici mâncam, a fost. Câte ori am mâncat eu aici. Era altfel restaurantul, ca un fel de restaurant aici. Cine mânca și supă, mânca și ciorba atunci. Pața, ciorba de burtă. Și cotopulo. Ui. După aceea o să merg, deci termin și eu de mâncat, după aceea o să merg la Coridalo. Zona e extraordinar de frumoasă, cu palmierii ăștia. Nu e o zonă turistică, am mai spus înainte. E o zonă de localnici, pochetă, îngrijită. Am locuit aici o grămadă de ani, am fost, am mâncat. Și acum de aici din Nicea vreau să, așa am luat eu la pas, să mă aduc aminte de toată adolescența mea. Aici pe undeva, țin minte că m-am bătut cu unul și mi-a rupt mâna. Exact aici, de asta am și luat așa. Exact aici era un ăsta de cauciucuri, aici pe colțul ăsta. Și m-am bătut cu unul și mi-a rupt mâna eu. Beți. Nu prea beau, eu nu beam, nu alea, da. Și eu și el, după aia ne-am împăcat a doua zi. Exact aici. Mai în față e un Buzuki, unde mergeam mereu. Buzuki, știți, sunt acele restaurante grecești cu restaurante, că nu se consumă mâncare decât băutură, baruri cu muzică live grecească, unde se aruncă cu farfurii. Se sparg farfurii, știți dumneavoastră. Și voi, pardon. Era chiar sub pod. O să vi-l arăt dacă mai e. Nu știu, Ten se numea. Exact aici era Buzuki, pe aici intrai și era jos la subsol. Ușa asta pe aici, Ten se numea. Nu mai cred că mai e ceva acum, vă dați seama după asta film. Da, pe aici se intra pe ușa asta. Amintiri, ce să... Erau și fete de consumație, nu la treabă. Bine, dacă erai bazare, mai și la treabă. Nu cred că mai e nimic acum, vă dați seama. Oricum și Grecia a decăzut. Era ăsta, Buzuki ăsta era tare rău de tot, frate. Era plin mereu. Și făceam bani atunci, în timpul ăla, în perioada aia, se făceau bani enorm de mult. Pentru cei care ați apucat anii aia în Grecia, știți mai bine. Foarte mulți bani, foarte mulți bani. Deci enorm de mulți bani se făceau. Înțelegeți? Și veneam și spărgeam aici. Ce minte aveam eu atunci copil, 17, 18, 19 ani, 20 de ani. Aveam minte în cap. Ia și spărgeam pe aici. Că părea că sunt meu eu atunci. De asta spun la toți. Prindeți 2 lei în buzunare, nu-i dați, frate, așa. Dați că după aia banii ăștia nu mai găseți, nu vă mai întâlniți cu ei, în fine. Dacă tot am ajuns la ora, la timpul regăsirilor și am plecat să-mi caut oarecum trecutul,
Am zis că tot am aflat în Nichia, acolo unde am locuit pentru mult timp și am vrut să revăd aceleși locuri. La undeva la 20 de minute de mers pe jos, 25 de minute pe jos, se află penitenciarul Corydalo. Nu știu, sunt niște povești mai... Nu aș vrea să le dezbat aici. Știu acolo, așa, la un moment din viața mea, pașii m-au împins acolo și nu pentru o săptămână, două sau o lună, două, pentru foarte mult timp. Nu pot să spun, nu regret și nu o să regret niciodată, nici nu mă bucur, nici nu mă laud, nici nu știu, nu am stat niciodată să calculez dacă timpul ăsta petrecut acolo mi-a fost de vreun folos sau de nefolos. Nici nu stau să mă spus să calculez pentru că m-ar durea capul. Asta este de multe ori în viață, luăm greșeli, luăm decizii greșite, facem greșeli, poate că nu ne dăm seama atunci pe moment. De asta spun, vreau așa ca un sfat, toți gândiți-vă bine ce faceți, pentru că, vedeți, și la mine, ceea ce am făcut are de-a face foarte mult cu felul în care mă simt acum. Ca așa în mare să dau două lămuriri, o persoană care mi-a fost dragă, care a stat alături ani și ani de zile, poate că nu a putut să accepte trecutul meu, ea fiind într-o altă clasă socială. Mă rog, aici la chestia cu clasele sociale oricum ne împăcam bine, pentru că ea era high class și eu așa. Nu-mi plăceau niciodată anturajele ei, nici ea, nici ei, nici anturajele mele, în fine. Nu are nicio importanță, dar asta vreau să spun, poate că, vedeți, atunci nu calculăm ce facem și zona e normală, o zonă de locuri, case, tipic greacă, curată față de centrul Atenei, curată și îngrijită. Deci, nu știu, vizitați partea asta, Pireu, dacă vreți să vizitați, și dacă vreți să veniți în Atena, nu știu, încercați tot în Pireu să luați un hotel, ceva, pentru că e mult mai șmecheră zona. Eu am stat în Atena, știam de fapt la ce să mă aștept. Ce avem aici cu gardurile astea vopsite se numește Dikastiches Philakestis Corydalo și e penitenciarul Atenei. Dacă mă credeți că eu asta ce e aici n-am văzut-o niciodată. Și cu ocazia asta vreau să vă spun tuturor că, nu știu, nu fac numai vlogging, nu fac vlogging neapărat pentru vizualizări. Totdeauna vreau să transmit și mesaje și știu ceea ce vedeți acolo în spatele meu. Mie, unul cel puțin personal, mi-a schimbat viața. Nu știu, niciodată n-am stat să întreb dacă în bine, dacă în rău, dacă era mai bine sau era mai rău, dacă nu ajungeam atunci aici. În orice caz, am încercat cu ocazia acestui vlog să mă regăsesc pe mine însumi și cu acestei călătorii, de fapt, am spus, am încercat să mă regăsesc pe mine însumi. Ăsta este. Vedeți, totdeauna când facem ceva, când facem vreo prostie sau ceva, să ne gândim că trebuie să ajungem dincolo și viața noastră poate să fie schimbată la total, poate să ai repercusiuni oricând în viață, nu știu. Fiecare face ceea ce credeți voi. Eu transmit mesaje, pot să dau un sfat, mai mult de atât. Haideți, las aici, închei aici acest vlog. Vă mulțumesc tuturor care m-ați urmărit și care m-ați înțeles. V-am explicat, am o problemă așa astăzi. De asta am vrut să închei călătoria mea aici în Grecia și filmările mele aici, exact în acest loc, cu fundalul acesta, pentru că v-am spus, vreau să transmit un mesaj. Haideți, călători pe 7 continente, vă iubește pe toți și toate cele bune. Doamne ajută!